Bună seara, doamnelor și domnilor, și bun venit la acest Business Presentation. Iată, este ziua de luni, este seară, este o seară foarte frumoasă. Am înțeles că în curând va începe și iarna din nou, dar eu vin cu vești foarte bune. De ce? Pentru că mă interesează foarte mult să vă livrez o informație care este extrem, extrem de importantă. Aș vrea să stați relaxați pe fotoliu sau pe canapea unde sunteți dumneavoastră și să ascultați, bineînțeles, informațiile care vor curge în minutele următoare. Vă promit că n-am să răpesc mai mult de 30 de minute din viața dumneavoastră, dar cu siguranță aceste minute o să vă avantajeze extraordinar de mult. În seara aceasta mi-am propus să vorbesc despre experiența mea personală. Numele meu este Violeta Spânu. Pentru cei care sunteți pentru prima dată la această întâlnire, sunt absolvent Academiei de Studii Economice din București, Facultatea de Finanțe Bănci, iar în 2012 am absolvit un MBA în Barcelona. Nu am să vorbesc despre studii, nu am să vorbesc despre școală, am să vorbesc despre un lucru care mi-a influențat foarte mult viața, mi-a influențat foarte mult viitorul și pot spune cu siguranță acum prezentul. O să fac un scurt disclaimer și asta deoarece am să vă vorbesc din experiența mea personală, am să vă vorbesc despre cripto și vă rog să nu ieșiți, să nu închideți telefoanele, să nu spargeți televizoarele, chiar dacă uneori ați pierdut în cripto, astăzi o să vă spun cum se poate face o investiție inteligentă sau mai bine spus, cum să ne protejăm atunci când vorbim despre cripto. Și pentru că n-am să vorbesc astăzi despre orice criptomonedă, am să vorbesc despre Bitcoin. Doar o secundă, vă rog frumos, pentru că văd că mi-apare ceva un ecran pe ecran, ceva negru, așa că am să schimb într-un fel ca să nu mai apară. Ok. Perfect. Să zicem că se vede mai bine. Haideți să vedem. Bun. Deci, așa cum spuneam, vă spun despre Bitcoin, și anume de ce a apărut Bitcoin. Personal vă spun că am aflat destul de târziu despre Bitcoin, mai bine spus în anul 2015. El, deși a apărut în 2009, interesant este că, deși sunt înconjurată de foarte mulți oameni, și datorită faptului că eu călătoream foarte mult, am aflat extraordinar de târziu despre Bitcoin. Bitcoin în acel moment era doar $70. În momentul în care am aflat despre Bitcoin, a fost undeva în aprilie 2015, dați-mi voi să vă spun că 3 zile am studiat, 3 zile am învățat, 3 zile am citit, nu venea să cred că există Bitcoin și că oamenii poate că nu înțeleg despre ce este vorba. Am început să povestesc cu foarte multe cunoștințe, am început să le povestesc cunoștințelor mele despre acest Bitcoin și le spuneam tuturor: cumpărați, Bitcoin este doar $70. Foarte mulți dintre ei, bineînțeles, nu auziseră, exact cum mi s-a întâmplat și mie, și mai ales oamenii erau extrem, extrem de reticenți. Nu spun nu, în perioada aceea, dați-mi voi să vă spun că erau doar 0,001 la 1000 populații care deținea Bitcoin, ceea ce era fabulos, da? Deci iată, o populație extrem, extrem de mică. Foarte interesant a fost că aveam colegi, prieteni foarte buni care s-au uitat la mine așa puțin, dacă nu cumva, da? Dacă nu cumva am luat-o puțin pe arătură, spunându-mi dacă ce am băut ultima dată, după cine am băut, ca să fie sigur că nu cumva mi s-a întâmplat ceva. Am o prietenă foarte bună, Mona, din Galați, care îmi spunea atunci: draga mea, zice, în seara asta îmi invit bărbatul la restaurant, am 150 de lire sterline, fata lucra în Anglia în perioada aceea, și îmi zicea: am 150 de lire la mine și am să-mi invit soțul la restaurant. Și am zis: draga mea, foarte bine, că a doua zi, bineînțeles, mâncarea ta va pluti pe Dunăre, ea fiind în Galați. Bineînțeles că nu a cumpărat Bitcoin, nu este nici cu bărbatul respectiv, deci iată, nici cu el nu mai este, deci Bitcoin-ul pac, deci 2 Bitcoin am mâncat, ca să spun așa, că avea 150 de lire, 2 Bitcoin am mâncat și nici cu soțul ei nu mai este. Deci asta este un lucru haios. De asemenea, am vorbit cu foarte multă lume, am vorbit inclusiv cu medicul meu stomatolog, cu toată lumea, toți pe care îi cunoșteam și atenție, fără să am nici cel mai mic interes. Nu exista comision că vorbeam despre Bitcoin, nu exista network marketing pentru că vorbeam despre Bitcoin, nu exista nimic, doar povesteam despre Bitcoin. Fiți liniștiți că au fost la fel de cârcotași ca și dumneavoastră.
Da? Pentru că sunt convinsă că și dumneavoastră, la fel, într-un anumit moment al vieții, cu siguranță nu ați ascultat. Chiar dacă avem două urechi, de multe ori auzim, dar nu ascultăm. Bun. Iată că anii au trecut și foarte interesant, le-am spus colegilor mei, prietenilor mei, în ziua de astăzi nu o să uitați niciodată, dar niciodată. Și mai ales o să vă amintiți de Bitcoin în momentul în care va atinge pragul de $100.000. Ceea ce este foarte frumos în această poveste reală, și puteți să-mi întrebați prietenii, anul trecut când Bitcoin a depășit $100.000, cine credeți că m-au sunat? Cei cărora le-am povestit în 2015 despre Bitcoin. Și au zis că nu le venea să creadă că am avut dreptate. Acum sunt cei mai buni aliații ai mei, sunt oamenii cu care eu povestesc despre Bitcoin, pentru că este colacul de salvare al fiecăruia. Nu-i așa, Cati? Da? Iată, este colacul de salvare. Dacă astăzi înțelegeți, astăzi veți vedea de fapt că există șanse pentru toată lumea, indiferent de nivelul social în care existăm, indiferent de nivelul nostru financiar. Vă rog frumos să fiți deschiși la minte, pentru că dacă sunteți deschiși, o să vedeți că toate lucrurile o să vă avantajeze. Și haideți să povestim. De ce a fost nevoie de Bitcoin? În primul și în primul rând din cauza crizei financiare din 2008. Știți foarte bine că America în 2007 a intrat într-o criză puternică și bineînțeles că se spunea când America strănută, Europa face pneumonie. Zis și făcut, asta s-a întâmplat, băncile au dat faliment, bineînțeles foarte multe sinucideri în masă pentru că oamenii și-au pierdut casele, ratele la bancă au fost extraordinar de mari. Și iată, o criză mondială și bineînțeles că există crize ciclice și acum este o criză. Tot timpul va fi și tot timpul va fi o criză. Știți ce este interesant și inteligent în același timp? Să ne protejăm. Dacă noi nu ne protejăm, nu are cine. Nici statul, nici guvernul, nici familia, nici societatea, cu atât mai puțin. Și atunci, băncile au fost salvate cu bani tipărești. Știm foarte clar, s-au tipărit foarte mulți bani, a crescut foarte mult inflația și foarte multă lume încă trăiește cu ideea că, vai, sunt, bineînțeles, bani, se tipăresc bani atâta decât să aibă acoperire în aur. Vă spun în engleză, bullshit. Cei care înțelegeți ce vreau să spun. Nu este adevărat. Nu mai există acoperire în aur pentru nicio monedă națională. Fie că vorbim de America, fie că vorbim de România, fie că vorbim despre orice țară. Da? S-a terminat episodul ăsta. Cine crede în așa ceva înseamnă că încă mai crede în povești nemuritoare. Și atunci ce se întâmplă? Nu uitați, și în 2020, odată cu pandemia, s-au tipărit foarte mulți bani, motiv pentru care foarte multe țări au cunoscut o inflație galopantă. Bun. Și atunci, ce s-a întâmplat? A fost o lipsă totală de transparență, s-a pierdut încrederea în sistemul bancar și, bineînțeles, care este diferența cheie? Banii se tipăresc și se vor tipări tot timpul. Bitcoin se minează. Stați liniștiți dacă nu știți această denumire de minare. Vă garantez, vă promit că până la sfârșit o să vedeți ce înseamnă și această minare. E foarte simplu, stați relaxați, nu se întâmplă nimic. Bun. Cine este fondatorul Bitcoin? Simplu, un pseudonim, Satoshi Nakamoto. Practic nimeni nu știe cine a creat Bitcoin. De ce? Și ăsta este farmecul. Nimeni nu știe cine l-a creat. Este un pseudonim Satoshi Nakamoto și foarte interesant pentru cunoscători. De unde denumirea Satoshi? Pentru că subdiviziunea Bitcoin este Satoshi. Practic, 100 de milioane de Satoshi formează un Bitcoin. Exact cum este centul pentru dolar sau pentru euro. Subdiviziunea acestor valute. Da? De asemenea, identitatea este total necunoscută. Nimeni nu știe despre cine este vorba. Și cu toate astea, nebunia minții, nebunia totală, se cumpără Bitcoin în neștire. White paper-ul a fost publicat în 31 octombrie 2008. Foarte interesant. Vă rog frumos și insist, nu trebuie să mă credeți pe mine. Citiți white paper, căutați-l, googliți-l, că există verb acum inclusiv în limba română a googli. Da, googliți acest white paper și veți citi, sunt 9 pagini unde veți citi despre Bitcoin. O să rămâneți fascinați de ceea ce este acest white paper. Și ce este de fapt un white paper? Un fel de scrisoare de intenție, asta ca să se înțeleagă mai ușor. Da, rețeaua a fost lansată pe data de 3 ianuarie 2009. Ce vreau să spun cu asta? Pe 31 octombrie 2008 s-a lansat
white paper, iar pe 3 ianuarie 2009 a apărut primul Bitcoin. Când unii sărbătoresc Halloween, iată că alții sărbătoresc ce? White paper. De ce? Pentru că în fiecare an, absolut în fiecare an, bineînțeles, se sărbătorește această zi fenomenală de lansare a white paper. Mesaj și bineînțeles, primul bloc în care s-a minat Bitcoin se numește Genesis Block. Iar bineînțeles, în 2008, foarte important, a apărut primul mesaj. Chancellor on brink of second bailout for banks. Mesaj care este absolut peste tot, este genial și este un mesaj clar împotriva sistemului bancar. Haideți să vedem exact pe primul bloc, deci pe primul bloc a apărut de fapt acest mesaj și anume faptul că exact ceea ce v-am spus mai devreme în legătură cu, bineînțeles, cu primul bloc de minat Bitcoin. Ce înseamnă blockchain? Înseamnă un lanț de blocuri. Practic, fiecare bloc minează la fiecare 10 minute un număr de Bitcoin. Primul bloc care a minat Bitcoin se numește Genesis, iar pe primul bloc, puteți să-l căutați și pe internet, oriunde vreți dumneavoastră, pe primul bloc apare această sintagmă, Chancellor on brink of second bailout for banks. Ce înseamnă acest lucru? Foarte simplu, cancelarul dorește să salveze, da? Cancelarul în pragul celui de-al doilea plan de salvare al băncilor. Și aici aș vrea să vedeți, nu trebuie, v-am spus și repet, nu trebuie să mă credeți pe mine. Haideți să analizăm împreună. Greșesc băncile? Greșesc. Cine plătește dacă banca greșește? Noi, oamenii. De câte ori se întâmplă asta? De fiecare dată. Bitcoin a fost creat ca un răspuns la acest bailout, da? Fără tiparniță, fără bailout. Da? Deci acesta a fost motivul pentru care a fost creat acest Bitcoin. Bun. Profiturile în domeniul bancar, cum sunt? Private. Știe cineva câți bani câștigă proprietarul unei bănci? Nu. Nimeni, niciodată. Nimeni, never ever. Pierderile sunt publice. Vai, săraca bancă are pierderi. De ce? Înseamnă că e o gestiune foarte proastă. Banii ce se întâmplă cu ei? Se tipăresc. Se pierde încrederea? Cu siguranță se pierde. Bun. Cum funcționează? Practic, Bitcoin funcționează foarte simplu. Este total descentralizat. Asta trebuie să înțeleagă toată lumea. Da? Este total descentralizat și mai ales nu există o autoritate centrală și nu există CEO. De ce? Pentru faptul că, iată, acest Bitcoin este de fapt la îndemâna fiecare persoane. Fiecare persoană este liberă să dețină Bitcoin. Da? Bun. Care este tehnologia? Proof of Work. Ce înseamnă asta? Stați liniștiți, nu contează dacă înțelegeți. Foarte simplu, dovada muncii depuse. Ce înseamnă această dovadă a muncii depuse? Înseamnă mining. Văd că laptopul meu face puțin, de fapt, nu, sala de Zoom face o problemuță, nu înțeleg de ce, dar încerc să dibuiesc, trebuie să o descurc. Uite, gata. S-a rezolvat. Ce simplu a fost. Ați văzut? Proof of work. Da, deci dovada muncii depuse, care înseamnă ce? Mining. Asta înseamnă minare. Ce înseamnă minare? Imediat o să vă explic. De ce este genial acest proof of work? Da? Și de ce? Datorită securității extreme. Este cel mai sigur mod de a obține o criptomonedă. Corectitudine. Nu contează cine ești, contează cât muncești, adică cât minezi. Da? Poate cineva să fie multimiliardar, dacă nu minează Bitcoin, miliardele se duc. Poate să fie un om simplu care să înceapă să mineze Bitcoin și într-o zi să surclaseze, practic, oamenii bogați. Asta se întâmplă astăzi. Da? S-a văzut foarte clar cum oameni foarte simpli, da? Cum este proprietarul de la Binance, care ce a făcut la viața lui, doar practic întorcea ce? Întorcea hamburgerii la McDonald's. Și astăzi despre ce vorbim noi? Vorbim practic despre un om care are zeci de miliarde de dolari avere. De ce? Pentru că a înțeles despre ce este vorba în Bitcoin. Bun. Peer-to-peer, ce înseamnă? Înseamnă că de la om la om. Asta înseamnă că eu pot să trimit Cristinei sau Ioanei în portofel direct, fără să am acceptul băncii, a mamei, a tatălui.
a pisicii, da? Îi trimit direct cât? Cât? Vreau să-i trimit $100 în Bitcoin. I-am trimis. În cât timp ajung banii? Într-o secundă. Foarte rapid. Nu trebuie banca să-mi spună, stai, proveniența banilor, unde trimiți, de ce trimiți, ce faci cu banii și așa mai departe. Practic, direct de la om la om. Fără intermediar, fără server central, fără permisiune. Mamă, știi, am dreptul să trimit niște bani sau am dreptul să primesc? Nu, nu contează. Banii s-au trimis, banii s-au primit. De aceea Bitcoin a fost ca o revoluție și nu doar o criptomonedă. Și acum, haideți să intrăm în miezul problemei. Nu-i problemă, e soluție. Pentru că Bitcoin este o soluție. Niciodată mai mult. Numărul maxim de criptomonede Bitcoin va fi de 21 de milioane. Nici un satoshi mai mult, nici un satoshi mai puțin, nici o monedă mai mult, nici una mai puțin. Și atunci dumneavoastră ar trebui să vă gândiți așa. Ați observat, pentru că astăzi în lume sunt peste 40.000 de criptomonede. Peste 40.000. Care mai de care concurența între ele? Sunt criptomonede care au câte 100 de miliarde de criptomonede. Păi nebunia minții, un om care gândește își dă seama că la un număr atât de mare de criptomonede, valoarea nu poate să fie mare. Niciodată! Tocmai de aceea Bitcoin are o valoare foarte mare, pentru că este limitat și are un număr mic de Bitcoin. În fiecare an pe 22 mai sărbătorim ceva, așa anume Pizza Day. Practic, ce se întâmplă în această zi? Practic sărbătorim un tânăr, tată, a 2 copii, care pe 22 mai 2010 ce a făcut? Ceva genial. A transferat într-un portofel 10.000 de Bitcoin ca să cumpere ce? O pizza. Norocul lui că a mai primit una gratis. Da? Și ceea ce este foarte interesant, gândiți-vă acum, o pizza, pizza respectivă care costa în jur de, nu știu, câți dolari, cert este că la vremea respectivă cei 10.000 de Bitcoin sunau $40. Astăzi înseamnă de fapt undeva la 700 de milioane de dolari. Exact cum este exemplul colegii mele care s-a dus cu 150 de lire sterline la un restaurant, practic a mâncat atunci cu 2 Bitcoin. A mâncat atunci, pe vremea de astăzi, da, de aproximativ 140 de milioane. Mona, sper că încă mai e ceva din restul respectiv. Mai există un tânăr și culmea român care a vrut să inverseze povestea, să inverseze istoria. Ce a făcut? Foarte simplu, genial! A intrat în cartea recordurilor. Dacă un tânăr tată a cumpărat cu 10.000 de Bitcoin o pizza, ce a făcut acest tânăr român? Cu un Bitcoin a cumpărat 10.000 de pizza. Și haideți să-l ascultăm. Îl găsiți pe YouTube. Cum ar fi să cumpărăm gen cu un Bitcoin 10.000 de pizza și să inversăm într-un fel istoria? Și am executat asta, am făcut asta, părea nebunește, dar uite că a ieșit ceva din treaba asta în care România, pur și simplu, a fost pentru puțin timp, să zicem așa, pusă pe harta mondială de cripto, deoarece CZ a văzut, am fost înștiințat că s-a întâmplat asta în România și a zis, bă, tare. A zis, bă, tare, știi? El a fost înștiințat că s-a întâmplat asta, că nu vedea postarea lui Daniel Nița, asta este clar, și mi s-a părut foarte tare. Și a zis, bă, uite, s-a întâmplat asta, plus că a fost prin Binance Pay făcut, deci așa s-a întâmplat și așa s-a dus, toată Am văzut clipul asta. tot de pe Instagram, ai încercat să plătești cu cardul de Binance Pay, nu dar funcționează. Doar ce ai 8.000 limită. Da, exact. Pe care am văzut că ai făcut-o prin Binance Pay, Da, direct da. către cineva de acolo. Iată, foarte simplu. Foarte simplu. Și ați văzut că la un moment dat că a spus că a intrat în atenția lui CZ. Cine este de fapt CZ? Da? Este proprietarul Binance. Un tânăr care în anul 2013 a aflat despre Bitcoin. Povestea spune că a fost la un joc de poker și este o poveste adevărată. Cineva a vorbit despre Bitcoin. Ce a făcut în acel moment? A vândut apartamentul, atenție, stați liniștiți, nu vă vindeți apartamentele, da? În 2013, apartamentul respectiv a avut o anumită valoare, în 2013 un Bitcoin era sub $1, da? Și a vândut apartamentul și a cumpărat Bitcoin. Și a cumpărat Bitcoin. Bineînțeles că practic a pus totul pe Bitcoin, toată averea lui. Astăzi, fiind proprietarul Binance, averea lui este estimată la 62,9 miliarde de dolari. De fapt, averea este estimată în anul 2025.
Mai mult decât atât, în afară de faptul că, iată, sunt foarte multe exchange-uri pe Terra, sunt foarte multe persoane care sunt atente la Bitcoin, sunt foarte multe persoane care s-au deschis, în 2024, luna februarie, Bitcoin a mai făcut un pas și anume a ieșit pe bursă. Și iată, o să vă arăt momentul în care a fost lansat pe bursă Bitcoin. Da? Foarte important. Da? Deci a fost delir mondial. Acela a fost momentul în care Bitcoin a început să crească extraordinar de mult. Și atunci, orice companie are dreptul să cumpere ETF-uri, ceea ce înseamnă că în spatele acestor ETF-uri există Bitcoin. Ce înseamnă acest ETF? Urmărește prețul real al Bitcoin și deține un Bitcoin adevărat. Deci, iată, dacă ne uităm pe Companies Market Cap, în afară de faptul că goldul, deci aurul, este pe primul loc, ca și volum de tranzacționare, Bitcoin a ajuns pe locul 8. Deci, atenție! Vorbim de companii sau aurul, pe care toată lumea știe de mii de ani, da? Vorbim despre companii precum Microsoft sau companii precum Google sau Amazon și totuși Bitcoin a reușit să surclaseze foarte multe companii, ajungând pe locul 8 ca și volum de tranzacționare. Stați liniștiți că într-o zi o să vedeți, nu uitați, ziua de astăzi nu o veți uita niciodată. Pentru că ceea ce am să vă spun astăzi vă va marca. Astăzi am curajul să spun că Bitcoin va atinge într-o zi, peste un număr de ani, în maxim 10 ani, valoarea de $1.000.000. Atenție! Într-o zi, la bursă, Bitcoin va surclasa inclusiv aurul. Acum, poate nu credeți, sunteți sceptici, dar într-o zi, vreau să notați această zi, da? Suntem în data de 16 februarie, notați-vă această zi, mai ales că am intrat deja în această era a tehnologiei și o să vedeți, în ziua în care o să auziți că Bitcoin a ajuns $1.000.000, vă rog frumos să mă sunați, mă găsiți oriunde și să-mi spuneți dacă am avut dreptate. Eu vă spun de acum că am dreptate. Un lucru foarte important și anume în 2015, când am început să citesc despre Bitcoin, nimeni nu era de acord cu Bitcoin, nici instituțiile financiare, nici băncile, nici fondurile de investiții, nici fondurile de pensii. Nimeni, toată lumea spunea, excrocherie, mizerie și așa mai departe. Cine folosește astăzi Bitcoin? Băncile, fondurile de investiții și fondurile de pensii. Exact instituțiile care odată urau acest domeniu. De ce? Pentru că în acele instituții sunt economiști care nu au înțeles de fapt fenomenul. Au fost foarte refractari la această idee. Așa cum populația lumii este refractară încă, gândiți-vă că atunci această tehnologie există. Practic, noi suntem acum înaintea formării valului. Cine înțelege astăzi că astăzi se formează acest val, se va forma adevăratul tsunami în cripto și mai ales în Bitcoin. Ar putea cineva să întrebe, dom'le, este prea târziu să cumpăr Bitcoin? Vă spun foarte sincer, da. Sincer vă spun, din toate puncte de vedere, ca să cumperi Bitcoin este târziu. Și vă dau și explicație. Poate vă întrebați, domnule, dar de ce este întâlnirea din seara aceasta? Imediat o să ajung și acolo. Pentru că dacă dumneavoastră cumpărați Bitcoin, va trebui să așteptați câțiva ani de zile să se dubleze, să se tripleze valoarea ca să aveți un profit. Da? Și atunci, dacă noi ne gândim că sunt doar 21 de milioane de Bitcoin și am spus că este vorba despre minare, practic, până acum, în acest moment, s-au minat 19.900.000 de Bitcoin. Aproximativ 95%, de fapt am depășit 95% din totalul Bitcoin minat. Cert este că într-o zi vom ajunge la 21 de milioane de Bitcoin. Ăsta este maximum. Când? În ce an? În 2140. Ați putea să mă întrebați, domnule, ce am băut ultima dată, de sunt atât de sigură că în 2140 va ajunge ultimul Bitcoin. Hai să bem împreună aceeași apă, da? Și o să vă explic și de ce. Da? Pentru că la fiecare 10 minute se minează un număr de Bitcoin. De unde este cineva atât de sigur de acel an 2140? În primul rând, pentru că în anul 2009 un bloc mina 50 de Bitcoin. Există în această tehnologie
halving-ul, și anume, la fiecare fix 4 ani se înjumătățește numărul de bitcoin care se minează pe un bloc. Repet, blockchain înseamnă un lanț de blocuri. În 2009, un bloc mina 50 de bitcoin. 4 ani mai târziu, în 2012, un bloc minează cât? 25 de bitcoin. 4 ani mai târziu, în 2016, un bloc mina 12,5 bitcoin. 4 ani mai târziu, în 2020, un bloc mina 6,25 bitcoin. 4 ani mai târziu, în 2024, un bloc minează 3,125 bitcoin. Noi suntem exact în această perioadă. Peste 2 ani, că deja 2 ani au trecut, în 2028, un bloc va mina 1,56 bitcoin. Acesta este motivul pentru care se știe exact anul în care se va mina ultimul bitcoin. Ce se întâmplă? Un miner, practic, ce face? Rezolvă ecuația și ca și recompensa rezolvării ecuației, minerul primește ce? Bitcoin. Despre asta este vorba. Nimic mai simplu. Investitor Bitcoin versus miner Bitcoin. Investitorul cumpără Bitcoin și așteaptă creșterea prețului. Exact ce am spus mai devreme. Așteptați să crească. Bun. Minerul produce Bitcoin zilnic, indiferent de piață. Nu îl interesează cât costă un Bitcoin. Poate să coste $500.000, poate să coste $10.000. Nu îl interesează pe miner. De ce? Pentru că pe el nu-l interesează prețul, el minează. Îl minează minează Bitcoin fresh. Da? Diferența este speculație sau construcție. Și mai există o diferență. Cine cumpără Bitcoin și dacă peste 6 luni are nevoie de bani, ce face? Vinde Bitcoin. Dacă o persoană minează Bitcoin, peste 6 luni, vinde Bitcoin-ul acumulat, minat până în acel moment și a doua zi minează din nou. Asta e diferența între a investi în Bitcoin și a mina Bitcoin. E colosală această diferență. Unde suntem noi? Exact aici, în 2026, da? Și în 2028 deja vom ajunge la 99% din Bitcoin minat. Și acum, haideți să povestim cum se minează Bitcoin. Foarte simplu. În primul rând ne trebuie ferme. De ce? Pentru că fermele dețin foarte multe mașini de minat. Iată cum arată o mașină de minat. Aceasta este o parte, o aripă a unei ferme și aici, ca să vă spun, o fermă are între 5 și 20 de hectare. Are nevoie de curent electric, are nevoie de internet, are nevoie de sistem de răcire, pentru că produc cu o căldură extraordinar de mare și cine lucrează acolo, bineînțeles, că are nevoie de căști, pentru că este imposibil din cauza zgomotului. Nu poți să stai acolo din cauza zgomotului. Deci asta este o fermă, da? Bun. Și atunci există pool-uri de minat, iată, acesta este o fermă, acestea sunt mașinile și există pool-uri de minat. Ce înseamnă un pool? Un pool înseamnă mai multe ferme. Și anume, noi colaborăm cu Antpool, practic eu dețin o mașină de minat Bitcoin, mașina mea se află în Antpool, iar eu zilnic primesc Bitcoin în portofelul meu. Antpool, unde are fermele? Kazakhstan, Rusia, Siberia, America și America Latină. Cu cine mai colaborăm? F2 Pool, via BTC și Luxor. Deci, iată, colaborăm cu mai multe pool-uri de minat. Deci, repet, un pool înseamnă mai multe ferme, iar o fermă are între 5 și 20 de hectare de mașini de minat Bitcoin. Astăzi, țineți minte povestea mea de la început, în 2015, 0,001 la 1000 populații care deținea Bitcoin. Astăzi, 7%. Și mare atenție, în 2015 prețul unui Bitcoin era $70. Astăzi, la doar 7%, prețul unui Bitcoin este de $70.000. Și încă un lucru vreau să vă atrag atenția. În momentul în care populația globului va atinge un procent de 15%, nu uitați ce vă spun eu, 15%, prețul Bitcoin va depăși deja $500.000. Scrieți acolo undeva și să mă sunați să-mi spuneți, bă, n-ai avut dreptate sau ai avut dreptate. Da? Este matematic. De ce? Cu cât mai multe persoane achiziționează Bitcoin, cu atât mai mult crește valoarea Bitcoin. Este o chestiune matematică simplă. Da? Bun. Și acum să vedem care sunt persoanele, care sunt companiile care dețin cei mai mulți Bitcoin.
Iată compania Strategy a lui Michael Saylor, fosta MicroStrategy, deține 700.000 de Bitcoin. Practic, în fiecare lună, Michael achiziționează Bitcoin de $1 miliard. Chiar astăzi am citit într-un articol că Michael Saylor are Bitcoin în valoare de 52 de miliarde de dolari. Frumos. Ați putea spune, domnule, dar oare de ce? Vă spun foarte sincer. Bitcoin la 70.000 de dolari, el deține o avere în Bitcoin de 50 de miliarde. Gândiți-vă când Bitcoin ajunge la 200 de milioane. Da? Și puteți să spuneți, poate, la ce trebuie atâția bani? Stați liniștiți că oamenii aceștia știu ce fac cu banii. Bun. De asemenea, alte companii. Un lucru foarte important. Dacă cineva ar putea să spună, domnule, că este monopol, că cei mai bogați dețin Bitcoin, nu e adevărat. Și vă spun și de ce. Ia uitați-vă procentul al oamenilor bogați. Da? Deci doar 5%, 5,04, dacă vă uitați în josul paginii, apare acest lucru, 5,04% din populația globului deține scuzați-mă, 5,04% din tot Bitcoin-ul care s-a minat și care există pe Terra acum, este deținut de către oamenii foarte bogați. 5%. Să nu credeți că este un procent foarte mare. Dacă este să ne gândim la țări, în top, Statele Unite, normal, 215.000 de Bitcoin, China, 190.000 de Bitcoin, Germania, Marea Britanie și așa mai departe. Michael Saylor are o sintagmă genială, și anume, până când consilierul tău financiar îți va spune că este în regulă să cumperi Bitcoin, va costa $1 milion. Când îți va spune că este o idee bună, va costa $10 milioane. Această afirmație a fost făcută în 1 mai 2025 de Michael Saylor. În vremuri de schimbare, cei care învață moștenesc pământul, în timp ce cei învățați se trezesc frumos, echipați, să facă față unei lumi care nu mai există. Bun. De ce contează Bitcoin pentru libertatea financiară? Cine nu-și dorește să fie independent din punct de vedere financiar? Să văd să aveți $100.000 în bancă, să vreți să scoateți a doua zi. O să spuneți, am bani în bancă, foarte bine, nu-i aveți în bancă, nu mai stai dumneavoastră, nu stai băncii. Și în momentul în care vreți să-i retrageți, trebuie să așteptați poate câteva zile să puteți retrage. Dacă vreți să faceți o achiziție, vă întreabă 7 angajați, consilieri, avocați, ce vreți să faceți cu banii, de ce și așa mai departe. Știm cu toții ce se întâmplă. Protecție împotriva inflației. De ce protecție împotriva inflației? Este să analizăm un lucru. Iată, când există această criză financiară în lume, Bitcoin are un preț. Va mai fi o criză peste 5-6 ani. Ce se va întâmpla cu Bitcoin? Va avea din nou iarăși o creștere. Deci tot timpul vor fi crize economice, tot timpul vor fi crize financiare. Unde este colacul meu de salvare? La cine? Bitcoin. Bitcoin nu mai este viitor, deja este prezent. Și atunci, cine ar putea să întrebe pe bună dreptate, domnule, dar cum minez Bitcoin? Cum poți dețin Bitcoin? Foarte simplu. Mergeți în telefonul dumneavoastră, dacă aveți iPhone, mergeți în App Store, dacă aveți Android, mergeți în Magazine Play și descărcați aplicația Mining Race. Da? Exact cum se vede aici, este această aplicație. Este gratis. Puteți să verificați, puteți să citiți, puteți să vă informați, să vă documentați din această aplicație. Bun. În momentul în care ați descărcat aplicația respectivă va genera automat 12 cuvinte. Vă rog foarte mult și insist, în momentul, în secunda în care au apărut cele 12 cuvinte pe telefonul dumneavoastră, urgent le notați. Pe o hârtie, pe 7 hârtii, aveți grijă unde puneți hârtiile, atenție, și ce faceți cu cuvintele respective. Nu le împrumutați, nu le dați altora, sunt doar ale dumneavoastră. Ok. După aceea, ce faceți? Putem să mergem la shop și atunci putem să decidem cât Bitcoin vrem să minăm. Deci, atenție, nu cumpărăm Bitcoin, noi producem Bitcoin, noi minăm Bitcoin. Cum? Și atunci, există mai multe tipuri de licențe. La o licență de $100 am dreptul să minez echivalentul a 100 de terahash pe secundă. 100 terahash pe secundă înseamnă, de fapt, un card și, atenție, om să vă spun o denumire, noi nu spunem 100 de terahash pe secundă pentru că este mai greu, dar echivalentul a 100 de terahash pe secundă este un card. Un card care produce zilnic Bitcoin
Cât timp produce Bitcoin? Până când în contul meu apare suma de 114% față de investiția mea. Deci, am făcut o investiție de 400, 1000, 10.000 de dolari, nu contează, și acea investiție de fapt este în ce? În putere de minare. Practic, eu închiriez de la mașinile care există, care minează Bitcoin, închiriez putere de minare. În schimbul acestei chirii, ce primesc? Bitcoin în fiecare zi. Până când? Până când mi se rambursează în portofel echivalent la 114% în Bitcoin. Deci, atenție, profitul meu este 14%, da? 100% este returnarea investiției și 14% este, de fapt, profitul meu. Asta dacă am o licență de 100 de dolari. Pot avea o licență de 300 de dolari și atunci voi avea maxim 9 carduri. Fiecare card de câte 400 de dolari. De asemenea, pot avea o licență de 1000 de dolari și atunci pot să cumpăr maxim 30 de carduri, sau o licență de 1700 de dolari și va avea maxim 50 de carduri. Nu vă faceți probleme, puteți să mai ascultați încă o dată, Zoom-ul acesta se înregistrează, sigur o să ajungă la dumneavoastră, sau mă căutați pe YouTube, Violeta Liliana Spânu, și acolo o să vedeți toate aceste Zoom-uri înregistrate de mine. Și acolo o să le ascultați pe toate, facem și traininguri de 2 ori pe săptămână dimineața, avem o cafeluță împreună cu colegii, facem aceste traininguri unde învățăm foarte, foarte, foarte multe lucruri. Și chiar azi dimineața am avut un training foarte bun. Bun. Și acum, ce facem? Decidem cât Bitcoin vrem să minăm și automat, în funcție de banii pe care îi dețin, îmi permit să investesc. Atenție, nu luați banii din chirie, nu luați banii din mâncare, nu luați banii care trebuie să-i trimiteți pe copii la școală. Nu. Niște bănuți pe care aveți deoparte și vă fac o strategie astfel încât într-un an de zile să aveți practic un venit pasiv pe viață. Despre asta este vorba, să avem un venit pasiv pe viață. De asemenea, putem să cumpărăm o mașină care minează. Da? Deci ceea ce am vorbit mai devreme, un om poate să cumpere un card care costă 400 de dolari și asta înseamnă că închiriază putere de minare până când ajunge la 114% investiția, sau poate să cumpere direct mașina de minare care are o valabilitate de 4 ani de zile. Mașina costă 4.000 de dolari, peste 4 ani mașina nu se strică, nu se aruncă, se reînnoiește. Cu cât se plătește un upgrade. Foarte interesant. Dacă dumneavoastră puteți observa la un card, în momentul în care am atins, bineînțeles, acest prag de 114%, nu contează perioada când pot să ating pragul la 130 de zile sau la 90 de zile, nu contează. Important este că în portofelul meu trebuie să ajungă procentul de 114%. Ce se întâmplă după aceea? Reînnoiesc cardul. De câte ori reînnoiesc? Lifetime. Tot restul vieții mele pot să reînnoiesc. Exact același lucru se întâmplă cu mașina. Poți să reînnoiesc la fiecare 4 ani, doar că la mașină la 4 ani, la card într-o anumită perioadă de timp. Bun. De unde provine mașina? De la Bitmain, din 2013. Iată, este cel mai mare producător de mașini de minat Bitcoin. Vorbim despre o companie care produce 95% din mașinile care minează Bitcoin pe Terra. Este compania care a și creat al doilea pool, cel mai mare pool de minat Bitcoin din lume, Ant Pool. Da? Și acum, mare atenție! Acum o să vă fac o strategie foarte scurtă. Pe pagina mea de YouTube găsiți o strategie pe care am demonstrat-o astăzi dimineață și mă pregătesc pentru următorul meeting cu echipa să fac o strategie pentru mai multe tipuri de investiții. Hai să pornim cu începutul, da? Să presupunem că cineva vrea să achiziționeze o licență de 300 de dolari și cumpără 3 carduri. Cele 3 carduri încep să mineze. În 48 de ore deja începe să primiți Bitcoin. Puteți să retrageți Bitcoin sau puteți să lăsați Bitcoin în contul dumneavoastră, pentru că odată ce lăsați Bitcoin în cont, atunci contul dumneavoastră, prin acumulare de Bitcoin, va achiziționa un al 4-lea card. Dacă lăsați Bitcoin minat de cele 4 carduri, cele 4 carduri produc Bitcoin, astfel încât să achiziționeze cel de-al 5-lea card. Și așa mai departe până ajungem la un cont de 9 carduri. Ce facem după aceea? Bineînțeles, o să vedeți, o să fiți fascinați, vă garantez acest lucru, vă promit că o să vedeți, o să fiți fascinați de acest cont și atunci o să vă gândiți, bineînțeles, să mai cumpărați, o să mai faceți încă un cont. Porniți cu 300 de dolari, cumpărați 6 carduri, cele 6 carduri fac compound. Da? Ce este foarte important? În momentul în care ați făcut al 2-lea cont, al 3-lea cont, al 5-lea cont, al 10-lea cont, nu contează numărul lor, contul dumneavoastră principal
va primi și 4% din tot Bitcoin-ul care se minează pe toate celelalte conturi. Atenție foarte mare! Aici nu înseamnă că trebuie să vorbiți cu vecinul sau cu vecina, neapărat să se conecteze aici ca să primiți dumneavoastră 4%. Nu. Aici vorbesc doar de investiția dumneavoastră personală. Nu este obligatoriu să vorbiți cu absolut nimeni. Repet, este un business personal, mă interesează investiția personală și nu mă interesează alte persoane. Vreți să știe bine, nu vreți să știe, la revedere. Asta e. Bun, păstrez doar pentru mine, că așa e frumos în ziua de azi. Bun. Acum, fac al treilea cont. Tot așa, îl conectez de primul cont, cumpăr licența de 300, 6 carduri, fac compound și ce primesc? 4%. Ăsta este un exemplu. Din ce? Din banii pe care eu îi fac aici, pot să cumpăr următorul cont. Hai să vedem un lucru foarte interesant. Fac al treilea cont, $300, 6 carduri și așa mai departe. Toate aceste conturi, când ajung la maximizare la 9 carduri, eu vă garantez că o să vreți să le maximizați la 30 de carduri. Da? Și acum, o altă variantă, $300, 3 carduri, $300, 6 carduri, fac compound și bineînțeles ajungem la 9 carduri, 3 licență de $1000, opa, deja vorbim de ligă mare. De ce? $1000, licența, 15 carduri și ce mai adăugăm? O mașină de minat. Toate acestea fac compound. Licența de 1000 vă permite să ajungeți până la 30 de carduri. Când ați ajuns la 30 de carduri, dezactivați 10 carduri de reînnoire, iar cu banii care se produc de pe 10 carduri, mai faceți un cont sau retrageți banii, care înseamnă aproximativ $3500-$3900 într-o lună. Și ce se întâmplă cu cele 20 de carduri rămase în cont? Fac din nou compound. Ajung din nou la 30 de carduri. Pentru acest lucru vă invit la următoarea zi, unde o să facem training, luați legătura cu cei care v-au invitat și o să discutăm exact acest subiect, să învățați de fapt cum se face acest lucru. Și acum un exemplu concret, dacă am un singur card pe cont, acel card îmi produce $3 pe zi. Dacă am 9 carduri pe un cont, acele 9 carduri îmi produc $27 pe zi. Dacă am 30 de carduri, îmi produc $90 pe zi. Dacă am 50 de carduri, acestea îmi produc $157 pe zi. Dacă am 150 de carduri, acestea produc $540 pe zi. Atenție, pe zi, nu pe lună, pe pământ, dar pe zi. Da? Bun. Am avut foarte multe evenimente, am avut evenimente în București, unde bineînțeles s-a discutat despre Bitcoin, suntem în acest secol Bitcoin. De asemenea, am avut un alt eveniment tot în București, în 8 noiembrie, deci celălalt primul a fost în aprilie, după aceea în 8 noiembrie și pe 8 februarie am avut un eveniment în Budapesta. Și acum cu o echipă din România ne vom deplasa, unde o să vedem de fapt cum se minează Bitcoin și o să participăm la un training absolut fabulos, unde vom fi învățați cum să minăm Bitcoin. Eu vă mulțumesc pentru atenția din această seară. Cei care sunteți pentru prima dată, vă rog să cereți link-ul ca să registrați, deoarece aici este vorba despre o comunitate de minat Bitcoin, nu este vorba despre speculație, nu este vorba despre trading, ci doar de minat Bitcoin. Depinde foarte mult de dumneavoastră ce doriți. Și nu uitați, norocul îi ajută numai și numai pe cei îndrăzneți. Nu vă lăsați în baza altora, pentru că nimeni, niciodată, nu vă poate garanta să vă susțină financiar. Sunteți singurii în măsură să decideți colacul dumneavoastră de salvare. Seară bună! Ne revedem la următoarele Zoom-uri. La revedere!